Garfield. O poveste de groază. Vărul lui John a murit și i-a lăsat ceva prin testament. Să sperăm că este comestibil și că este mult. Tu trebuie să fii John Arbuckle. Te așteptam, intră. Mersi. Eu sunt domnul Connors. Eu sunt avocatul care se ocupă de averea vărului tău, Ichabod. Sper că am ajuns la timp pentru citirea testamentului. Noi vă așteptam. Doctorajul a venit? Fratele dumneavoastră este aici și așteaptă citirea testamentului, dar a cerut să nu fie numit doctorașul. Voi face tot posibilul să îndeplinesc cerințele. Doctorașule? Nu mai îmi spune doctorașule. Bine, doctorașule. Așa face John tot posibilul să îndeplinească dorințele fratelui. Domnilor, este o mare tragedie că vărul dumneavoastră Ichabod ne-a părăsit. A fost cel mai grozav om din lume. Un prinț între oameni. L-ai întâlnit vreodată? Nu, niciodată tu? Vărul dumneavoastră a lăsat o moșie care valorează o avere și a mai lăsat acest DVD care conține testamentul său. Și a lăsat testamentul. Pe un DVD? Nu ne putem uita la desene animate? Bună, rudele mele! Dacă urmăriți acest DVD înseamnă că am murit. Dar am vrut să vă las ceva, John și doctorașule. Nu-mi spune doctorașule. După cum știți, moșia mea valorează o avere. Dar pentru că nu v-am întâlnit niciodată, nu m-am putut decide cui să-i las averea. Ce spui dacă o vei lăsa motanului? Așa că am decis să vă dau un test. Un test pentru a afla cine este cel mai curajos și astfel și cel mai meritoriu. Unii oameni spun că această casă este bântuită. Poate că au dreptate. Vă rog ca voi doi să stați aici. Cel care va sta cel mai mult va primi averea. Primul care pleacă este scos din testament și nu mai primește nimic. Vă urez o seară frumoasă și să aveți grijă la fantome. Acestea sunt condițiile testamentului. Vă rog, veniți cu mine. Puteți sta în camerele acestea. John va locui la capătul holului. A glumit cu fantomele, nu-i așa? Da, întotdeauna am auzit că vărului Ichabod îi plăcea să facă farse. Eu sunt doar un avocat. Eu urmez regulile. Dar fie vorba între noi, nici pentru $1.000.000 nu a stat în această casă nici măcar o noapte. Și eu încep să mă simt la fel. Da. E bine, John. Se pare că ne vom petrece noaptea într-o casă bântuită. Da, cel puțin nu e întuneric și furtună cu tunete și fulgere. Vei avea un viitor strălucit ca prezentator al rubricii Meteo. E bine, poate ar trebui să ne ducem în camere. Da, e în regulă dacă Odin va ține și mie de urât. Ce zici, John? Dacă vrea el. Noapte bună! Ce cameră drăguță! Avem un pat frumos, o baie proprie, un televizor. Ce ne-am dorit mai mult? Da, mâncare. Sunt lucruri și mai groaznice decât fantomele, cum ar fi lipsa hranei. Garfield, dacă vrei mâncare, va trebui să o găsești. Adică singur? Ce-a fost asta? Tu erai. Nu-ți face griji? Voi găsi niște mâncare pe care să ți-o dau. Odi, ai auzit ceva? Anumite momente în viață au nevoie de curaj, mult.
A fost foarte greu, dar nimeni nu va putea să intre aici. Da, dar acum nimeni nu poate să iasă. Trebuie să fie o bucătărie pe aici pe undeva. Da. Nu, lăbuțelor, să nu mă dezamăgiți. Hai, hai! Călătorie plăcută! Dar unde e camera în care stă John? Da, un șoarece. Pe mine mă plac șoarecii pentru că nu-i mănânc. Salut, băieți! M-am rătăcit. Îmi puteți spune unde este dormitorul? Sau mai bine, unde e bucătăria? Ha? Da! Ăștia nu sunt șoareci, sunt lilieci! Se pare că puteți ieși. Ajutor! E Odi! Odi? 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 Din nou! Trebuie să scap de lilieci ăștia repede. Oh, nu! Dacă urmăriți motanul acela chipeș, a luat-o pe acolo. Nu-ți fac rău, cătelușule. Odi, dar de ce fugi? Știu, Odi. Acela este un exemplu foarte bun de ce să fugi. Acum privește cum fac eu. Odi? Garfield? Doctorașule? Cred că am scăpat pentru moment. Dar ne va prinde dacă... asta e, dacă n-am un plan genial. Da. Cred că i-am pierdut. Nu! Cred că el e vinovat de toate. Recunosc acele țipete de durere? Doctorașule! Te simți bine? Doctorașule! Vorbește-mi! Săracul doctoraș! Nu mai spune, doctorașule! Așa, nu te mișca, Odi. Va fi minunat. Eu sunt o fantomă rea și am venit să te sperii. Bau, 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 bau. Haide, sperie-te odată. De ce nu te sperii? Opa, se pare că sunt o fantomă dezbrăcată. Nu puteți scăpa. V-am prins în capcană. No!
trebuie să putem face ceva. Odi, chestia asta, armura, îmi imită mișcările. Privește, uite. Nu puteți fugi! Nu puteți scapa! Acum știu, Odi. Sunt fantome robot ca cele din parcurile de distracții. În afara tipului ăsta, care cred că e capul răutăților. A plănuit totul pentru a-i goni pe John și pe fratele său din casă, pentru ca el să păstreze toată averea vărului. Da, am învățat asta când mă uitam la desene animate la televizor. Iar acum, demascarea. Trebuie să fie avocatul. Nu se poate. Ba se poate! Vărul Ichabod! Dar citirea testamentului? Credeam că ai murit! Da, m-am păcălit, nu-i așa? Nu am știut cui să-i las averea, așa că am organizat un mic test pentru voi. Haide, nu ne mai ține în suspans! Da, cine a câștigat? Niciunul dintre voi ați fost niște lași. V-am spus eu, v-a lăsat totul pisicii. Pe mai târziu, verilor. Frate, să vedeți ce priviri aveți pe figurile voastre lașe. Priviți asta. Nu, n-a fost o pierdere completă de timp, pentru că mă voi alege cu ceva din toată asta. Așa, puțin mai jos, ce drăguț, minunat. Asta e mai bine decât orice moșie sau avere. Ușor, acolo, da. Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au dublat în limba română Marius Săvescu, Mircea Grâmbăreanu și Ernest Fazecaș. Inginer de sunet Florin Milian.